Salutare din nou, fraților, și începem chiar acum, pentru că astăzi vă voi vorbi despre un proiect care are un potențial uriaș în ochii mei și care este și el construit, bineînțeles, pe cel mai performant blockchain existent momentan pe Terra, poziție care revine detașat celor de la Elrond Network, chiar dacă foarte puțin realizează asta în acest moment, ceea ce reprezintă o oportunitate imensă de creștere atât pentru Elrond, pentru multiplele proiecte care se lansează pe Elrond, dar mai ales pentru cei care investesc primii în aceste proiecte. Iar eu de aceea mă aflu aici pentru a informa mai ales pe cei noi despre aceste oportunități, cu toate că, mă repet și în acest video, eu nu sunt un consultant financiar, este treaba fiecăruia ce decizie ia dacă investește sau nu și dacă investește, cât investește. Recomand tuturor să se informeze din mai multe surse înainte de a lua o decizie pe propria răspundere, cum se spune. Încă un lucru pe care trebuie să-l explic foarte clar este faptul că, deși cel mai des investesc și eu în proiectele prezentate în videourile mele, deși uneori sunt în contact cu unele dintre aceste proiecte, am făcut-o și o voi face eu din proprie inițiativă doar pentru a cere unele informații în exclusivitate de la aceste proiecte, dacă se poate. Nu am nicio înțelegere de ordin financiar cu vreunul din ele și nici nu doresc acest lucru pe viitor. Fac asta pentru că vreau pur și simplu să ajut la educarea oamenilor noi în ceea ce privește imensa revoluție cripto care are loc și care va schimba din temelii întreaga noastră lume, ajutând și la înlocuirea actualului sistem politico-financiar, care este unul profund învechit, incorect, corupt și opresiv. Cu toate că suntem aici ca să facem și un profit financiar, lucrurile sunt mult mai profunde decât atât, cel puțin din punctul meu de vedere. Dar haideți acum să disecăm acest nou proiect denumit Odin DeFi Protocol, care se prezintă în propriile cuvinte ca fiind o organizație ce construiește produse multiple în spațiul cripto, în zone care vor crește fantastic în anii ce vin, după cum ar fi cea a DeFi-ului, adică a finanțelor descentralizate care rulează pe blockchain, precum și zona de NFT-uri sau de gaming, pentru a numi doar câteva. Pentru moment, are la bază un exchange descentralizat Limit Order, în care sunt postate oferte de către deținătorii monedelor care sunt listate pe Odin, acest exchange urmând a se transforma în câteva luni într-un DEX AMM care vine de la Automatic Market Maker, un sistem automatizat care elimină orice intermediar din realizarea tranzacțiilor de pe un exchange descentralizat. Un AMM este folosit de exemplu și pe Maiar Exchange pentru a înțelege mai bine cum stau lucrurile. În acest moment există deja 4 ferme pe Odin, pe lângă cea de bază care implică moneda Odin, mai existând și cele ale monedelor proiectelor Babylon, Elrond Dice și CPA, iar odată cu sosirea AMM-ului vor fi adăugate și pool-urile de lichiditate compuse din două monede diferite, acestea putând conține chiar și monede consacrate precum EGLD sau MEX, Locked MEX, dacă va exista cerere pentru ele, bineînțeles. Pe Odin se mai lansează și proiecte noi, tot ei urmând a avea nu peste mult timp și propria colecție de NFT-uri pline de utilități, iar apoi este moneda nativă Odin, care oferă o grămadă de beneficii celor care o dețin, celor care oferă lichiditate pe platformă prin intermediul acesteia sau o țin la staking. Am comunicat deja cu cei din echipa Odin pe contul lor de Twitter și pot să vă spun că sunt foarte concentrați pe munca de construcție, oferindu-mi în exclusivitate unele informații foarte interesante, dintre care aș spicui următoarele. Numărul 1. Se lucrează din plin la o aplicație care este top secretă, despre care Odin nu vor să ofere nicio informație până când aceasta nu va fi 100% funcțională, deoarece va fi prima de acest gen din spațiul cripto. Numărul 2. Multiple parteneriate urmează a fi anunțate pe lângă cele deja existente. Numărul 3. Se vor acorda reward-uri cu adevărat consistente pentru cei care țin la staking moneda Odin. Numărul 4. Un market de NFT-uri este în faza avansată de construcție, iar marea revelație aici este faptul că va fi implementată plata pentru NFT-uri și cu monede fiat, după cum ar fi dolarii, euro și așa mai departe. Este un lucru total nou și pentru mine, care poate fi un game changer. Acest marketplace va fi de asemenea multi-chain, adică va rula concomitent pe mai multe blockchain-uri diferite, încă un lucru de care aud prima dată. La numărul 5 avem Initial Dex Offering, adică prescurtat IDO, adică pre-sale la monede pentru proiecte noi, a fost deschis pentru alte noi proiecte
câteva lansându-se deja pe Odin. Numărul 6. 83% din monedele Odin aflate în circulație sunt puse la staking, ceva de imensă valoare care arată încrederea investitorilor în proiect și în succesul monedei pe termen lung și personal nu știu dacă acest procentaj a fost egalat până acum în spațiul cripto. Numărul 7. Se mai lucrează intens și la un casino online care va cuprinde mai multe jocuri de casino. Se lucrează de asemenea și la mai multe jocuri de tip Play to Earn. Numărul 8. Cei de la Odin mi-au mai comunicat că din punct de vedere al obiectivelor și al produselor pe care mai doresc să le lanseze, cu unele dintre ele fiind total necunoscute la acest moment, sunt de departe cel mai mare și mai bun proiect care construiește pe Elrond. Atenția, nu se confunda cu ceea ce construiește echipa celor de la Elrond, care este cu totul altceva. Ceea ce construiesc cei de la Odin se dorește a se transforma într-un fel de adevărată întreprindere cripto, cu monedele Odin fiind ca un fel de acțiuni la acea întreprindere ce se va dezvolta din ce în ce mai mult. Cei de la Odin mi-au mai spus că sunt încrezători în faptul că peste un an de zile Odin va fi ceva inimaginabil de mare. Eu le urez să li se întâmple exact ce și-au propus. Ok, cam acestea au fost informațiile în exclusivitate despre ceea ce va urma, dar nu plecați încă pentru că acum voi detalia ceea ce este construit și funcțional deja, precum și multiplele beneficii sau motive pentru care cineva ar dori să investească în acest proiect. În acest moment, cei de la Odin au funcțională propria aplicație descentralizată, prescurtată DApp, pe care se realizează mai multe operațiuni de pe platforma lor și la care v-am lăsat link în descriere încă o dată. Cea mai importantă după mine este cea de staking, la care particip și eu deja și care are o caracteristică foarte interesantă, stimulându-i pe oameni să țină moneda Odin la staking pe termen lung. Mai exact, staking-ul începe de la o dobândă anuală simplă de 50% denumită și APR, iar acest APR crește cu 1% pe zi până la un maxim de 150%, după care va rămâne la acest nivel, iar dacă monedele sunt scoase din staking, APR-ul se va reseta revenind la 50%. Moneda Odin va avea un supply maxim de 10 miliarde de unități, iar din acestea, mare atenție, numai puțin de 40%, adică 4 miliarde, vor fi distribuite ca reward-uri în viitor, asta însemnând că acel APR de 150% ar putea dura chiar câțiva ani, deci o oportunitate rară de a acumula un număr foarte mare de monede pentru cei care fac staking pe termen lung. Odată atins APR-ul de 150%, adică la 100 de zile de la începerea staking-ului, dacă se face compounding, adică reward-urile sunt reinvestite chiar și doar o dată pe lună, se poate ajunge ușor la un API, adică la o dobândă anuală compusă de peste 300%. Asta înseamnă că în 2 ani cine are răbdare poate face ușor un 900%, iar dacă face asta pentru 3 ani, asta înseamnă 2700%. Adică își poate înmulți de 27 de ori numărul monedelor cu care a început. Acest lucru este ceva extraordinar, ceva ce voi dori să fac și eu, de fapt. Pe lângă acest lucru, cei care dețin sau pun la stake moneda Odin vor mai putea face și următoarele. Numărul 1. Vor primi airdrop-uri, adică monede gratuite ale proiectelor noi lansate pe DEX-ul Odin. 2. Odin va fi de asemenea moneda folosită în jocurile Play to Earn dezvoltate de Odin și pentru a se cumpăra NFT-urile folosite în aceste jocuri. Numărul 3. Vor primi reward-uri de la 80% din fee-urile de tranzacții colectate de pe exchange. Și în fine, numărul 4. Moneda Odin va oferi deținătorilor drepturi de guvernanță proporționale cu cantitatea deținută de fiecare. Mergând mai departe, bineînțeles că moneda Odin va fi lansată și pe Maiar Exchange, acest lucru urmând a se întâmpla după finalizarea fazelor de presale. 2 dintre cele 4 faze au fost finalizate, iar a 3-a va avea loc în această lună, data exactă urmând a fi anunțată cu câteva zile înainte pe canalele lor de Twitter și Telegram, la care veți găsi de asemenea link în descriere. Prețul va fi de cel puțin $0,002 pentru un Odin, din câte mi-au spus cei din echipă, iar pentru cei care doresc să achiziționeze această monedă înainte de ultimele runde de pre-sale-uri, veți putea găsi oferte foarte interesante atât pe platforma Odin, cât și pe Exchange, un DEX peer-to-peer foarte interesant construit pe Elrond, pe care au avut loc de fapt și primele 2 pre-sale-uri Odin și despre care am făcut și un video dedicat care va apărut deja în partea dreaptă sus.
Pentru cei care nu aveți EGLD, adică moneda celor de la Elrond, care vă este necesară pentru a cumpăra Odin, v-am lăsat în descriere referalul meu cu care puteți beneficia și de un bonus de $10 dacă achiziționați EGLD în valoare de minim $200. V-am lăsat în descriere linkurile dapsurilor Odin și Exchange, de unde puteți verifica ofertele și achiziționa imediat Odin. Moneda Odin va face de asemenea parte și din interesantul program de metabonding lansat de către cei de la Elrond, oferind 10% din monedele Odin, adică 1 miliard, în următoarele 24 de luni din momentul intrării în metabonding, către cei care țin EGLD la staking și în aplicația Maiar, precum și tuturor celor care stakeuiesc moneda Locked Max într-un farm special de pe Maiar Exchange. Făcând asta, proiectul Odin va ajunge să fie cunoscut de către milioanele de oameni care vor fi activi pe Maiar Exchange, cât și în aplicația Maiar în următorii ani, asta urmând a-i crește și mai mult expunerea, deci și valoarea monedei Odin automat. Am făcut și un video explicativ despre metabonding și Maiar Exchange pe care îl puteți accesa de asemenea din dreapta sus. Mergând mai departe, se termină oare aici lucrurile foarte interesante aduse de Odin? Nici vorbă! Unul dintre momentele pe care și eu le aștept cu mare nerăbdare va fi reprezentat de lansarea colecției de NFT-uri de utilitate, cum le denumesc aceștia. Aceste NFT-uri vor fi lansate în curând, vor veni în 4 subcolecții diferite, lansate la momente diferite, fiecare având propriul smart contract, precum și niveluri diferite de beneficii după cum urmează. Punctul A. Colecția Odin. Cele mai puternice dintre toate NFT-urile, acestea vor avea cele mai mari recompense dintre toate celelalte. NFT-urile Odin vor oferi cele mai mari reward-uri, nu mai puțin de, atenție, 10.000 de Odin pe săptămână per NFT, precum și cele mai mari airdrop-uri și bonusuri. Punctul B. Colecția Frigg va fi a doua cea mai puternică serie de NFT-uri, trimițând deținătorilor săi 7.000 de Odin pe săptămână, plus airdrop-uri și bonusuri mai mici decât cele câștigate de NFT-urile Odin. Colecția Thor va livra deținătorilor săi 5.000 de Odin pe săptămână și echivalentul la airdrop-uri și bonusuri. Și în fine, la punctul D, colecția Loki, această clasă va oferi 4.000 de Odin pe săptămână plus echivalentul la airdrop-uri și bonusuri. Cazurile de utilitate pentru NFT-urile Odin se vor îmbunătăți în continuare și se vor dezvolta altele noi pentru a stimula participarea la rețea și ecosistemul acesteia. Dacă mă întrebați pe mine, cineva care are investiții în peste 10 proiecte de NFT-uri, acesta va fi probabil cel mai valoros dintre toate, eu socotind beneficiile, mai ales cele legate de reward-urile săptămânale, ca fiind pur și simplu greu de egalat și ignorat. Prin urmare, îmi va fi foarte greu să nu încerc să dețin cel puțin unul dintre ele pe viitor. Deci, abia aștept lansarea primei colecții, mai ales cea care oferă beneficiile cele mai ridicate. Iar dacă mai adăugăm și posibilitatea ca Odin să ofere pe viitor și servicii de împrumut sau lending, dar și un card bancar Odin, asta l-ar transforma cu siguranță într-o adevărată întreprindere cripto care să rivalizeze la un moment dat chiar și cu marea întreprindere cripto a celor de la Elrond Network. O să închei legat de acest proiect foarte promițător cu o frază primită personal de la cei la Odin, care sună cam așa: mai este și efectul bulgărelui de zăpadă. Cu cât ne dezvoltăm mai mult, cu atât facem mai multe, ceea ce ne permite să angajăm și mai mulți oameni și să mărim viteza din ce în ce mai mult, iar la un moment dat va fi un tsunami de neoprit. Fraților, sper că v-a plăcut acest video, vă aștept cu drag în secțiunea de comentarii cu întrebări dacă aveți nelămuriri, iar dacă nu doriți să pierdeți următorul proiect promițător din ecosistemul Elrond pe care îl voi descrie în următorul video, nu uitați să vă abonați la canal și să activați notificările. V-am lăsat în descriere și contul meu de Twitter, dedicat de asemenea ecosistemului Elrond, iar la final veți putea accesa un playlist în care sunt prezentate numai subiecte legate de același ecosistem Elrond. Acestea fiind spuse, eu v-am pupat pe toți și ne vedem în videoul următor.